Bun găsit tuturor! Dragilor, marea mea rugăminte este să acordați 5 minute pentru a asculta tot ceea ce am de spus. Mi se pare cel mai simplu mod cu putință să transmit acest mesaj și anume, în 15 decembrie 2023 a intrat în vigoare o anumită ordonanță de urgență numărul 115, care presupune că acele persoane care coordonează direct sau indirect mai mult de 25% din părțile sociale ale unei companii, următoarea firmă pe care o deține sau următoarele firme pe care le deține să treacă la impozitul pe profit. La vremea respectivă se presupunea faptul că entitatea afiliată, adică o singură micro-întreprindere în familie. Iată că pe data de 13 martie avem proiect de ordonanță de urgență care stabilește concret ce se va întâmpla. De ce spun treaba asta? Pentru că în perioada imediat următoare va fi publicat în monitorul oficial. Ce va fi de făcut? Această măsură se aplică retroactiv. Ce se întâmplă? Dacă la data de 31 decembrie, avem mai multe entități comerciale pe care le coordonăm din punct de vedere direct sau indirect, mai mult de 25% din părțile sociale ale unei companii, să presupunem că avem 3 companii la care avem mai mult de 25%. Doar una are dreptul de a fi și de a rămâne micro-întreprindere. Toate celelalte companii vor trebui să treacă la impozitul pe profit. Dar situația se devine dramatică în considerentul în care în cursul anului 2023 avem cifre de afaceri din toate companiile pe care le deținem, atenție, peste 500.000 de euro, cumulat. Deci măsura asta se aplică retroactiv. De ce spun treaba asta? Să presupunem că avem pe o companie 100.000 de euro, pe o altă companie 300.000 de euro, cu alte cuvinte avem 400.000 de euro cumulat. În situația în care din toate companiile depășim 500.000 de euro, toate firmele trebuie să treacă la impozitarea profitului. Cifră de afaceri, deci vânzări. Astfel că până pe data de 31 martie, fiecare dintre voi trebuie să hotărască ce firmă mai menține la micro-întreprindere, iar dacă cumva nu poate hotărâ sau nu îndeplinește condiția de sub 500.000 de euro din toate cele 3 companii, acestea trebuie să treacă toate la impozitarea profitului. Pe lângă asta, măsura se aplică începând cu 1/1/2024. Pe lângă asta, toate veniturile firmelor trebuie monitorizate, să presupunem că nu ne încadrăm în cei 500.000 de euro. Dar cu toate astea vom dori să mai rămânem cu una din ele la micro-întreprindere. Dacă într-una din luni cifra de afaceri per global, per multitudine de firme, per toate firmele depășește cuantumul de 500.000 de euro, suntem obligați să trecem cu toate firmele la impozitarea profitului. Sunt în discuții foarte clare, conform Planului Național de Reziliență și de Redresare și Reziliență, ca firmele să beneficieze de plafon de 100.000 de euro. Asta se va aplica începând cu anul 2025. Cu alte cuvinte, după cum se poate observa, iată că micro-întreprinderea va dispărea. Există o altă multitudine de măsuri legislative care limitează acest aspect. Cu alte cuvinte, exact ce povesteam și mai devreme, micro-întreprinderea se vrea eliminată. Știu că nu sunt vești foarte bune, dar aceleași lege pentru toată lumea. Dacă cumva nu se înțelege concret ce am spus din acest filmuleț, vă rog să-mi scrieți. Ca și concluzie, toate firmele, dacă însumează mai mult de 500.000 de euro facturat anul trecut, firmele trec la impozit pe profit, toate. Dacă aveți firme sub 500.000 de euro facturat anul trecut în 2023, una poate fi păstrată la micro-întreprindere. Mulțumesc frumos și să auzim de bine!